Bun găsit! Sunt Alexandra Mihai și te invit să urmărești un nou videoclip Behind Your Face, și anume Chipul soției ideale. Datorită principiului Yin și Yang și a opiniilor tradiționale ale metodelor de citire a feței, există mari diferențe între bărbați și femei din punct de vedere al criteriilor pentru o trăsătură facială ideală. Un întreg set de reguli s-a dezvoltat numai pentru scopul citirii chipului doamnelor. Cu câteva secole în urmă, dacă un bărbat din China dorea să se căsătorească sau să păstreze o relație pe termen lung cu o femeie, era sfătuit să rețină câteva secrete cu privire la chipul lor. Aceste secrete au fost verificate de mai multe ori de-a lungul generațiilor și sunt considerate și acum o unealtă folositoare în alegerea unei bune partenere de viață în stilul tradițional. Interpretările originale create de maestri în citirea chipului sunt păstrate de secole și studiate și astăzi de către cei care doresc să devină cât mai buni în citirea și analiza chipului. Așadar, iată câteva dintre secretele dezvăluite de aceștia. O frunte bună pentru o femeie trebuie să fie netedă, de o înălțime medie, rotundă, dar nu protuberantă. Dacă pentru un bărbat o frunte înaltă și lată este un semn favorabil, în mod categoric nu este recomandabilă pentru o femeie, pentru că o asemenea frunte va fi un ghinion pentru soț și ar putea distruge o viață de familie care altfel ar putea fi fericită. În mod tipic, femeile cu frunți înalte au cariere strălucite, însă vor eșua la prima căsnicie. Principiul Yin și Yang ne spune că bărbații trebuie să fie puternici și curajoși, iar femeile blânde și slabe. De aceea, pentru o femeie nu sunt recomandate sprâncenele groase. Femeia cu astfel de sprâncene este considerată puternică, ambițioasă, sexy, dominatoare și poate avea foarte mult succes în carieră, însă viața de familie este agitată și nefericită. Femeile cu sprâncenele subțiri sunt delicate, au un temperament blând, sunt mult mai supuse și drăgăstoase. Sprâncenele femeilor sunt mult mai expresive decât ale bărbaților, mai ales în cazul sexualității. Cu cât sprâncenele sunt mai groase și mai curbate, cu atât va avea mai multă vitalitate acea femeie din punct de vedere sexual. Dacă un spațiu mare între sprâncene este un indiciu al poziției înalte pentru un bărbat, la o femeie este un semn al lascivității. Dacă un spațiu îngust între sprâncene poate fi un semn nefavorabil pentru un bărbat, la o femeie este un semn bun, pentru că indică un partener sexual bun și de asemenea pricepere la administrarea bugetului de familie. Ochii favorabili pentru o femeie trebuie să fie grațioși, blânzi și cu pupile mari. O femeie nu poate fi bună dacă ochii ei privesc pieziși spre cei din jur. În primul rând, femeile cu ochii mari au un caracter mult mai deschis, extrovertit, sunt mai emotive și știu cum să se exprime limpede. Au minți mai deschise și sunt mult mai accesibile decât femeile cu ochii mici. Dacă o femeie se uită pieziși la ceilalți, înseamnă că nutrește intenții necurate. Ochii protuberanți sunt un semn al unui caracter vulcanic, dar și un semn de văduvie de vreme în viață. Asemenea femei nutresc sentimente profunde pentru soții lor, preferând să nu se mai recăsătorească în cazul în care rămân văduve. Genele lungi semnifică gusturi artistice și talente deosebite. Aceste femei sunt adesea talentate la muzică, pictură sau se pricep foarte bine să gătească. Șansele lor de succes în aceste domenii sunt foarte mari. Femeile cu gene scurte sunt pragmatice, calculate și viclene. Ochii de mărimi diferite indică gelozia și înșelătoria. Relația cu astfel de femeie și părinții ei este adesea foarte proastă, ceea ce o face și mai doritoare să găsească o dragoste posesivă. Are tendința de a reacționa cu multă gelozie în relația amoroasă și nu va ezita dacă va trebui să intre în competiție cu o altă femeie pentru afecțiunea unui bărbat. În tradiția chinezească de analiza chipului, nasul unei femei este denumit și steaua soțului.
Dacă nasul ei este favorabil, atunci se va căsători cu un soț drăgăstos, va avea traiul asigurat și se va bucura de viața de familie, chiar dacă nu va fi deosebit de bogată. De aici și zicala că nu există văduvă cu un nas cu vârf rotund și cărnos. Dacă un pod nazal înalt este un semn favorabil pentru un bărbat, pentru că semnifică bogăție și o bună poziție socială, un asemenea nas nu este de dorit pentru o femeie. Această caracteristică reprezintă în mod tradițional o personalitate puternică, ceea ce nu este tocmai de dorit pentru o căsnicie armonioasă. Un nas bun pentru o femeie trebuie să aibă un vârf rotund, cărnos și drept. Are un pod nazal care nu este foarte proeminent, aripi pline și nări invizibile. Un asemenea nas îi asigură o căsnicie fericită, o situație financiară sigură și o carieră bună. Un nas nefavorabil are vârful ascuțit, podul întrerupt, are alunițe sau linii sau este aplecat pe o parte. Un vârf ascuțit indică ghinion pentru soțul ei și lipsa banilor. Un pod nazal întrerupt semnifică o sănătate șubredă atât pentru ea cât și pentru soț. Alunițele de pe nas semnifică boli, iar un nas aplecat pe o parte indică faliment sau pierderea banilor. Urechile pot spune foarte multe lucruri despre sexualitatea unei femei. Deschizătura urechilor și culoarea acestora sunt doar câteva indicii. Maestrii în citirea chipului susțin că cu cât urechile sunt mai roșii în comparație cu chipul, cu atât mai mult acea femeie are o sexualitate mai puternică. Lobii urechilor determină în mare parte soarta soțului și propria ei sexualitate. Dacă lobii urechilor sunt mari, plini și cărnoși, cu atât mai probabil este ca ea să se mărite cu un bărbat bun. Pentru o femeie, pomeții buni trebuie să fie plați, luminoși, fără linii și fără alunițe. Deși pomeții înalți, protuberanți, sunt recomandabili pentru un bărbat, pentru că indică putere și autoritate, pentru o femeie nu sunt de dorit. În general, femeile cu pomeții înalți și proeminenți se căsătoresc de mai multe ori. O asemenea femeie este iute la mânie și are o dorință arzătoare de a concura cu soțul ei și de a prelua controlul, ceea ce duce adesea la conflicte serioase într-o căsnicie. Dacă pomeții protuberanți sunt asociați unor ochi protuberanți, atunci această femeie se va mărita de cel puțin 3 ori în viață. Cuta subnazală, cunoscută sub denumirea de Rensong în fizionomia și acupunctura chinezească, simbolizează pântecul femeii, organul reproducător. Conform observațiilor făcute de părinții metodei de citire a fețelor, o cută bună trebuie să fie adâncă, lungă și dreaptă, să nu devieze pe o parte sau alta. O asemenea cută asigură nașterea de copii sănătoși. Pe de altă parte, dacă această cută este scurtă, plată, îngustă sau deviază pe o parte sau alta, femeia va avea dificultăți la conceperea și mai ales la nașterea copiilor. Dacă cuta unei femei este mai largă în partea superioară decât în cea inferioară, este un semn că va avea mai multe greutăți în viață. Dacă însă cuta este mai largă în partea inferioară decât în cea superioară, este un semn că va avea tot mai mult noroc cu cât avansează în vârstă. În privința alunițelor de pe cută, interpretările variază în funcție de locul în care acestea se găsesc. Dacă alunița se află în partea superioară, este un indiciu al fertilității. Dacă este așezată în mijlocul cutei, indică divorțul. Dacă se află în partea inferioară a cutei, atunci este un semn de adulter și al unui caracter de lăsător. Dacă în cută sunt 2 alunițe, este un semn că femeia va da naștere unor gemeni. Dacă pe cută apare o linie orizontală atunci când femeia zâmbește, este un indiciu al adulterului. Părul crescut în cuta unei femei indică probleme în căsnicie și chiar un posibil divorț, precum și relații încordate cu membrii familiei și singurătate la bătrânețe. Dacă acolo unde cuta întâlnește buza superioară se formează un triunghi, este un semn că femeia va avea mai mulți fii decât fiice. Dacă în locul în care cuta se întâlnește cu buza superioară se formează un semicerc, este un indiciu că femeia va avea mai multe fiice decât fii.
O gură favorabilă pentru o femeie este bine să fie rotundă, mică, cu buze groase și roșii și colțuri întoarse în sus atunci când zâmbește. Acea femeie este considerată atentă, conservatoare, mai ales în privința relațiilor sexuale și capabilă de a avea grijă de soți și de copii. Femeile cu guri mari, dreptunghiulare, sunt în general mult mai active, mai energice, independente, romantice și mult mai capabile decât cele cu guri mici. De aceea, adesea femeile cu guri mari își găsesc cu greu un soț, deși au tendința de a avea relații cu mai mulți bărbați. Pentru ele, căsnicia nu este nici ușoară, nici fericită. Părinții divinației faciale considerau că femeia cu o gură mare înseamnă că își devorează soțul, pe când la un bărbat această trăsătură semnifică doar mâncare delicioasă pretutindeni. Dacă gura este mare, dar și buzele sunt groase, atunci acea femeie este considerată atrăgătoare și are o puternică dorință pentru sex. Gura unei femei poate indica de asemenea ce fel de copii va avea. O gură bună este un indiciu al copiilor buni. Bărbia este considerată mult mai importantă pentru o femeie decât pentru un bărbat, tot așa cum fruntea este mult mai importantă pentru bărbați decât pentru femei. O bărbie bună pentru o femeie trebuie să fie rotundă, groasă, mare, de preferat dublă și protuberantă. O asemenea bărbie indică fericirea și longevitatea. Femeile cu astfel de bărbie sunt destinate să se preocupe de dragoste și de familie. O bărbie triunghiulară sau ascuțită indică o femeie aspră la înfățișare, dar bună la inimă. O bărbie dreptunghiulară semnifică un caracter încăpățânat. O bărbie ascuțită este un indiciu că femeia va fi singură la bătrânețe, fie pentru că îi va muri soțul, fie că este divorțată sau pentru că a fost părăsită de copii. Pielea. Deși pielea albă este considerată foarte frumoasă, această culoare nu este deloc favorabilă. Dacă pielea unei femei este prea albă, este un indiciu că are un caracter foarte puternic și că nu va face compromisuri. Regina Elisabeta I, de exemplu, își aplica un amestec de plumb și oțet pe toată pielea pentru a fi albă ca porțelanul. Maestrii în citirea chipului susțin că cea mai bună culoare a pielii pentru o soție este auriul. În medicina chinezească, sperma este considerată a fi baza vieții unui bărbat, în vreme ce sângele este baza vieții unei femei. Cum părul este considerat expresia sângelui, are o însemnătate mai aparte pentru femei. Un păr favorabil trebuie să fie negru, lucios, moale, des și lung. Femeile cu un astfel de păr se bucură de longevitate, o sănătate bună și vor fi capabile să aducă pe lume copii sănătoși. Dacă părul unei femei este scurt, uscat și aspru, acesta este un indiciu al unui temperament exploziv și dezastruos. Mai mult ca sigur, această femeie se va mărita de mai multe ori, însă căsniciile nu vor fi fericite. Maestrii divinației faciale considerau că cel mai mare atribut al unei femei este blândețea. O femeie trebuie să aibă o față blândă și zâmbitoare. Un asemenea chip indică faptul că are sau va avea un soț iubitor. Din contră, dacă are o expresie supărată, dură, va avea probleme în căsnicie. Dacă nu ți-ai regăsit trăsăturile faciale ca fiind unele favorabile pentru o soție ideală, înțelepții chinezi aveau o soluție în acest sens. Atunci când dorești să schimbi ceva, începe din interior și se va vedea și la exterior.